Pare complicat, dar este una dintre cele mai simple rulade pe care le puteți face. O ruladă de spanac umplută cu o cremă fină de tofu, roșii uscate și capere. O rețetă care poate impresiona pe toată lumea de la masă. Într-un bol combinăm ingredientele uscate, 200 de grame de făină albă cernută. Ca agent de creștere folosim 7 grame de praf de copt, asezonăm cu un sfert de linguriță de nucșoară măcinată și jumătate de linguriță de sare. Amestecăm bine cu o furculiță, astfel încât ingredientele să fie distribuite uniform. Ne ocupăm acum de amestecul umed. Avem nevoie de 250 de grame de spanac decongelat, foarte bine stors de orice urmă de lichid. Acest pas este extrem de important, excesul de apă poate face blatul prea umed. Peste spanac adăugăm 200 de ml de lapte vegetal și 40 de ml de ulei vegetal. Puteți folosi ulei de floarea soarelui sau chiar ulei de măsline. Mixăm totul cu ajutorul unui blender vertical până obținem o compoziție cremoasă. Turnăm amestecul de ingrediente uscate peste cel de ingrediente umede și amestecăm ușor, doar până la omogenizare. Este important să nu amestecăm excesiv, deoarece nu ne dorim dezvoltarea glutenului. Dacă este necesar, putem ajusta textura adăugând treptat puțin lapte vegetal sau, dimpotrivă, puțină făină, în funcție de consistența obținută. Transferăm compoziția într-o tavă tapetată cu hârtie de copt și nivelăm cât mai uniform, cu ajutorul unei raclete pentru aluat. Este important să obținem un strat cât mai egal, deoarece diferențele de grosime pot duce la coacerea neuniformă și la crăparea blatului la rulare. Dacă nu aveți racletă, puteți folosi dosul unei linguri umezite sau o spatulă. Coacem în cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius timp de 16-18 minute. Blatul trebuie să rămână elastic, nu uscat. Răsturnăm blatul fierbinte pe un prosop curat. Dezlipim cu grijă hârtia de copt și rulăm imediat cu tot cu prosop. Aluaturile pentru ruladă se rulează cu tot cu prosop atunci cât sunt calde, pentru a educa blatul să-și păstreze forma fără să crape. Cât timp este cald, aluatul este elastic și maleabil. Fibrele din structură se pot îndoi ușor, fără să se rupă. Dacă am așteptat să se răcească complet și abia apoi am încercat să-l rulăm, blatul ar deveni rigid și s-ar fisura. Lăsăm blatul să se răcească complet în forma rulată. Pentru umplutură avem nevoie de 250 de grame de tofu ferm. Adăugăm 2-3 linguri de lapte vegetal. Pentru echilibrarea gustului adăugăm zeamă de lămâie care oferă prospețime. Drojdia inactivă este esențială, deoarece conferă un gust asemănător brânzei și adaugă un plus de savoare. Mixăm până obținem o cremă fină și omogenă. Adăugăm lichid doar dacă este necesar, câte puțin, pentru a nu subția excesiv compoziția. Roșiile uscate în ulei sunt un ingredient cheie, datorită gustului intens umami pe care îl oferă. Tocăm mărunt 4-5 roșii uscate pentru a se distribui uniform. Mărunțim și o lingură de capere, care adaugă un contrast ușor acrișor și completează perfect crema de tofu. Asezonăm cu piper negru măcinat și sare după gust. Încorporăm manual roșiile și caperele în cremă pentru a păstra textura. Desfacem blatul complet răcit și întindem crema într-un strat uniform. Crema nu trebuie să fie prea moale, o consistență fermă, dar cremoasă. Ajută la o rulare curată și la obținerea unor felii frumoase.
Rulăm strâns, dar fără a presa excesiv. Învelim rulada în folie alimentară și o dăm la frigider pentru 2-3 ore, ideal peste noapte. Răcirea ajută la stabilizarea ruladei și la intensificarea aromelor. După ce a trecut timpul de răcire, tăiem rulada în felii subțiri și o servim. Este ideală ca aperitiv rece pe un platou festiv, alături de legume proaspete și alte bunătăți. Se păstrează foarte bine la frigider, într-o caserolă închisă hermetic timp de 2-3 zile. Aromele chiar se intensifică, ceea ce o face perfectă pentru a fi pregătită în avans. Salvați această gustoșenie! Pentru mai multe rețete pe bază de plante, urmăriți Rețete Vegane cu Lina.